Ai simțit recent că nu mai poți continua ca până acum? Ei bine, de ce simți că ai nevoie să o iei de la capăt? Pentru că ne aflăm în sezonul Berbecului. Soarele tranzitează acest semn zodiacal, care este primul semn din zodiac și tot Berbecul dă startul anului astrologic. Mai mult decât atât, până de curând și Venus și Mercur, Venus planeta iubirii, planeta banilor, planeta relațiilor cu copiii, planeta creativității, dar și Mercur, planeta comunicării și a gândirii, au tranzitat semnul zodiei Berbec, unde și-au început de altfel și mersul aparent retrograd. Partea bună este însă că astăzi, 7 aprilie, este ultima zi de retrogradare a lui Mercur, de data aceasta în semnul zodiei Pești, pentru că a trecut în semnul zodiei Pești, iar data de 13 ne va elibera și de retrogradarea planetei Venus, care și ea se află în semnul vecin zodiei Berbec, respectiv o zodia Pești. Așadar, după o energie intensă de foc, după o energie intensă în care au fost reevaluate relațiile din viața noastră, în care a fost reevaluat modul în care ne raportăm la ideea de iubire, la ideea de bani, la felul în care comunicăm, la felul în care gândim, la tipare de gândire vechi, la un mod de a acționa învechit, ei bine, acum lucrurile vor începe ușor să se mai așeze puțin, mai ales că am trecut și prin primul sezon al eclipselor din 2025, care la fel a vizat partea aceasta relațională și emoțională, așa că ne aflăm după o perioadă extrem de intensă și nu întâmplător este posibil să ne confruntăm cu nevoia de a o lua de la capăt, de a ne reseta, de a ne transforma din punct de vedere personal, de a ne transforma din punct de vedere profesional, financiar, emoțional, fiecare unde simte că are de ajustat lucruri. Ei bine, aceasta este o perioadă potrivită pentru a face acest lucru. Așa cum vă spuneam, lucrurile se mai liniștesc din punct de vedere al energiilor astrale tensionate și acum, practic, suntem îndemnați să ne tragem niște concluzii referitoare la ultima lună și jumătate, astfel încât să vedem ce anume mai păstrăm și ce anume nu în viața noastră. Totodată, energia Berbecului ne vorbește despre acțiune, despre inițiativă, despre determinare, despre a fi hotărâți, vehemenți, despre a ne lua decizii, despre a avea curajul de a merge mai departe, despre a avea încrederea necesară în forțele proprii pentru a obține ceea ce ne dorim, astfel încât să ne conectăm cât mai bine și mai clar la dorințele noastre, la sufletele noastre și